Bună seara, dragii mei! Simplă întrebare, așa se numește poezia propusă de poetul Victor Burde. Am pentru voi o simplă întrebare, prieteni dragi, oriunde vă aflați, de s-ar putea uita, așa, din întâmplare, ce amintiri ați vrea ca să uitați? Eu nu pot da răspuns niciunuia din voi, s-atâtea patimi strânse în suflet încrustate, ca să le poți întoarce din vremuri înapoi, ar trebui întâi să le uităm pe toate. Am să vă spun ce eu să uit aș vrea, cu toate că sunt multe ce mă dor, afară doar de una, ce este mama mea, lacrimă de dor purtată către apusul zilelor. Aș vrea să uit lumina prea curată pe care am văzut-o atunci când m-am născut, că n-am știut prin timp s-o țin fără de pată, roșesc și-mi-e rușine de multe ce-am făcut. Aș mai uita, de s-ar putea, minciuna ce-am spus-o într-o seară dragostei din tâi, deși știam că n-am să-i pun cununa. Ne-am cununat cu noaptea și i-am șoptit: rămâi. Am colțit atunci și pentru totdeauna, în puritatea vârstei, păcatul de început. Mi-am zis că nu voi mai minți niciuna, dar multe am mințit în viață și prea puține m-au durut. Vedeți, deci, prieteni dragi, pe lume cum e omul, gândim puțin, greșim și-am vrea ca să uităm. Ce-am face oare, de-ar uita și Domnul să ne arate calea dreaptă la care atât de iute renunțăm? Mulțumesc, dragii mei, să aveți o seară minunată, plină de prietenie și pe curând!